Bine ne-am regăsit, dragi prieteni. Astăzi avem niște subiecte foarte interesante din Ucraina. Ucrainenii au reușit să doboare un avion Su-35. Vă prezint aceste imagini. Rușii au ocupat încă două așezări în regiunea Sumă. Avion de vânătoare Su-35 doborât deasupra Rusiei și îl vedem cum arde în flăcări. Forțele speciale din regiunea Kursk au distrus un grup de ruși care se îndreptau spre regiunea Sumă, din nou imagini pe care vi le prezint. Și, bineînțeles, Ucraina vizează bazele aeriene rusești într-un atac preventiv. O să vedem cum ard ca niște torțe niște rafinării rusești la Engels, în regiunea Saratov. La final vă prezint, așa cum știți, hărțile Deep State și ale Institutului pentru Studiul Războiului. Rușii au ocupat încă două așezări în regiunea Sumă, potrivit analiștilor Deep State. Vedem aici zonele acestea. O să intrăm imediat să vedem despre ce regiuni este vorba, despre ce sate, localități este vorba. Noaptea de 7 iunie, proiectul analitic Deep State a raportat că trupele rusești ocupaseră încă două așezări în nordul regiunii Sumă. Inamicul are avansuri tactice în apropierea altor trei. Rușii au ocupat Kondratovka, Alexeivka și avansat de asemenea în apropierea Belovodi, Locnia și Satki. În noaptea de 4 iunie, proiectul analitic Deep State și-a actualizat datele și a raportat avansul rusesc în Andriivka și Volodiani, în regiunea Sumă. Asta este o știre anterioară. O știre foarte interesantă: avion de vânătoare Su-35 doborât de către AFU, de către Forțele Armate ale Ucrainei, deasupra Rusiei. Sâmbătă dimineața, 7 iunie, în urma unei operațiuni reușite ale forțelor aeriene în direcția Kursk, un avion de vânătoare rusesc Su-35 a fost doborât. Forțele aeriene nu oferă alte detalii cu privire la Suhoiul doborât. Vedem totuși o știre care ne prezintă acest avion în flăcări. Forțele aeriene au publicat o înregistrare video cu un avion de vânătoare rusesc Su-35 în regiunea Kursk pe 7 iunie. Videoclipul arată avionul inamic în flăcări. De asemenea, s-a menționat că rușii au confirmat pierderea avionului de vânătoare pe canalul lor specializat de Telegram, deși susțin că echipajul a reușit să supraviețuiască. Ia să vedem. Nu lăsăm muzica pentru că e dată prea tare. Vedem aici cum arde avionul. Da? Și deja ucrainenii l-au contabilizat. Este așa cum vom vedea. Avionul cu numărul 414 nu apare încă, va apărea pe mâine, dar 414 avioane doborâte de către forțele ucrainene până în acest moment. O cifră fantastică săptămâna asta. Așa cum știm, ucrainenii au reușit acțiunea Pânză de Păianjen, în care 41 de avioane strategice, bombardiere rusești, au ars, s-au făcut scrum. Forțele speciale din regiunea Kursk au distrus un grup de ruși care se îndreptau spre regiunea Sumă. Bineînțeles, imaginile sunt blurate pentru că așa se obișnuiește. Operatorii regimentului 6 al forțelor de operațiuni speciale au distrus un grup inamic și au capturat un militar inamic în direcția Kursk, în apropierea graniței de stat a Ucrainei. Sursa SSO se menționează că 6 militari ucraineni au efectuat un raid asupra unui grup inamic care încerca să ia cu asalt pozițiile forțelor de apărare din regiunea Sumă. Militarii forțelor speciale menționează că au oferit trupelor inamice să se predea, garantând viața acestora, îngrijire medicală, precum și hrană și apă. Hai să vedem despre ce e vorba. Da, imagini din prima linie. Aici anunță să se predea. Bineînțeles, rușii nu se predau, decât unul s-a predat. Și încep luptele.
mai dimineață, după ce noaptea s-au luptat. Mergem mai departe. Da. Deci aici ni se prezintă victimele, bineînțeles blurate. Așa se întâmplă în război. Imagini destul de violente, dar sunt blurate, deci se pot difuza pe YouTube. Și este, iată, și un prizonier de război care s-a predat. Trecem la ziua 1200, iată o zi fatidică pentru acei militari ruși și pentru mulți alții. Pentru 1120 mai precis de militari ruși, am ajuns la 995.030 de militari de la începutul războiului, încă 5 zile ca astea și rușii ajung la 1 milion de morți și răniți în Ucraina. 15 tancuri, 52 de piese de artilerie, 52 de vehicule blindate de luptă, 56 de piese de artilerie, 4 lansatoare de rachete, un mijloc de apărare antiaeriană și un avion care încă nu este contabilizat. O să-l prezentăm probabil mâine. Iar aici aveți lista cu pierderile rusești în întregime. Și aici vedem, iată, cum ard flăcări și fum se ridică din rezervoarele de combustibil din orașul Engels, regiunea Saratov, după un atac cu drone ucrainene efectuat peste noapte pe data de 6 iunie 2025. Bineînțeles, aici avem imagini ale atacurilor rusești cu drone. 452 de drone au fost, de tip Shahed au fost lansate în Ucraina și au existat și victime, așa cum știm. Războiul ăsta este un război destul de dur. Forțele ucrainene au atacat mai multe aerodromuri și instalații militare rusești în noaptea de 6 iunie, cu câteva ore înainte ca Rusia să lanseze unul dintre cele mai puternice atacuri aeriene ale războiului, a raportat statul major general al forțelor armate ale Ucrainei. Atacurile ucrainene ar fi vizat aerodromurile Engels, Diaghilevo, două centre cheie pentru flota de bombardiere cu rază lungă de acțiune a Rusiei, precum și locuri logistice, centre logistice din regiunea Kursk din Rusia. La câteva ore după atac, Rusia a atacat cu 452 de drone și 45 de rachete într-unul dintre cele mai mari atacuri ale războiului la scară largă. Baza aeriană Engels, situată în regiunea Saratov, care v-am prezentat-o în imagine, la aproape 600 de kilometri de liniile frontului Ucrainei, găzduiește bombardierele rusești Tu-95, Tu-22M3 și Tu-160, aeronave folosite în mod regulat în atacurile cu rachete asupra orașelor ucrainene. Și ați văzut incendiile pe care le-au provocat ucrainenii. Trecem acum la hărțile Deep State, să vedem dacă există avansul de care vă vorbeam la începutul, da, îl vedem aici, în cele 3 regiuni și eu zic că, din nou, rușii au reușit să obțină un 10-15 km pătrați, din nou se apropie destul de mult de Sumă, vor să încercuiască orașul, să vedem dacă o să le iasă, pentru că, așa cum ați văzut, ucrainenii se apără destul de hotărât și au chiar reușit să producă pierderi foarte, foarte mari rușilor. În rest, așa în sud, cum ne uităm pe hartă, și în zona Pokrovskului, Toretskul, nu am văzut niciun fel de avans rusesc în viziunea celor de la Deep State. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Și acum trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la 6 iunie, în viziunea analiștilor de la Institutul pentru Studiul Războiului, cu principalele știri. Un oficial ucrainean de rang înalt a raportat că armata rusă intenționează să cucerească jumătate din Ucraina până la sfârșitul anului 2026. Forțele ruse sunt foarte puțin probabil să poată să facă progrese atât de mari într-un interval atât de scurt.
având în vedere capacitățile ofensive actuale ale Rusiei și presupunând că fluxul de ajutor occidental către Ucraina continuă. O știre foarte interesantă, vedem ce își doresc rușii să ocupe și de fapt ce au ocupat până acum. Deci ei vor să ajungă până la Kiev. Foarte drăguț din partea lor, drăguț în ghilimele. Ei, rușilor nu le mai ajunge teritoriu. De fapt sunt cea mai mică țară din lume, sunt cei mai înghesuiți decât izraelienii și nu mai au pe unde să mai își planteze populația. Și atunci s-au gândit. Bineînțeles, sunt sarcastic și sunt destul de cinic, dar ăsta e adevărul. Rușii au cel mai mare teritoriu și au o densitate a populației foarte mică. Nu știu ce dracu caută ei până în Ucraina și ce vor ei de la Europa, decât să tâlhărească și să jefuiască că ei cu asta se ocupă. Vă las link cu comentarii cu toată această analiză a Institutului pentru Studiul Războiului, pentru că este foarte, foarte interesantă. Așa cum spuneam, armata rusă este probabil incapabilă să își atingă presupusele obiective pentru 2026, având în vedere pierderile semnificative de personal și materiale pe care forțele ruse le-au suferit în ultimii 3 ani de război și incapacitatea forțelor ruse de a realiza manevre operaționale pe câmpul de luptă. Teoria victoriei a lui Putin depinde de sprijinul Alianței Occidentale pentru Ucraina. Dacă Ucraina este abandonată ca o condiție necesară pentru a realiza acest avans de amploare. Rușii visează la acest lucru care nu se va întâmpla ca Europa să abandoneze Ucraina. Este foarte puțin probabil ca Rusia să cucerească jumătate din Ucraina dacă coaliția internațională continuă să sprijine Ucraina. Forțele ruse au efectuat a doua cea mai mare serie de atacuri cu rachete și drone din acest război noaptea de 15-6 iunie. Știm că 452 de proiectile, inclusiv 407 drone Shahed, au fost lansate deasupra Ucrainei. Și vedem aici, în acest tabel, că rușii au atacat în data de acus 1, 2, 3, 4, săptămâna trecută, duminică, parcă, a fost un atac mai mare cu rachete și drone decât în noaptea de 5 iunie. Forțele ucrainene au efectuat o serie de atacuri cu drone împotriva instalațiilor militare rusești, a aerodromurilor și a bazelor industriale de apărare în noaptea de 15-6 iunie. Foarte bine și le-au provocat, am dat informația, le-au provocat niște daune foarte mari. Banca Centrală a Rusiei a redus rata dobânzii cheie pentru prima dată din septembrie 2022, probabil prematur din cauza presiunii sporite din partea Kremlinului de a proiecta stabilitate economică. Și au redus-o pe 6 iunie de la un maxim al ultimilor 22 de ani de 21% la 20%. Institutul pentru Studiul Războiului a observat rapoartele despre tensiunile crescânde dintre oficialii Kremlinului și Banca Centrală, în special între președintele Putin și președinta Băncii Centrale Elvira Nabiulina, din cauza constrângerilor economice tot mai mari ale Rusiei legate de sancțiuni și deficitul de forță de muncă, care foarte probabil au contribuit la decizia Băncii Centrale. Kremlinul a intensificat presiunea asupra lui Nabiulina pentru a reduce rata dobânzii de la 21% și a menține fațada că economia rusă este stabilă. Putin a prezentat economia rusă ca fiind stabilă și fiabilă în decembrie 2024, la scurt timp după ce Nabiulina a ridicat rata dobânzii cheie la 21%, cea mai mare din 2003. În octombrie 2024 pentru a combate creșterea ratelor inflației și a acuzat-o pe Nabiulina de gestionarea defectuoasă a creșterii ratelor dobânzilor. Eu cred că lui nenea Putin și rușilor li se va trage falimentul economic și de la asta li se va trage toată înfrângerea din război. Din războiul cu Ucraina, așa s-a întâmplat și cu Afganistanul. Aveți puțin tică răbdare, fraților, că se va întâmpla și din nou cu Rusia, că are picioare de lut economic și nu are cum să o mai ducă la sfârșit așa. Și acum vedem hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, Belgorod, Sumă,
Svatove Kremina, Lugansk, Novopavlivka, Donetsk, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu încheiem materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest material, în acest videoclip, să nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!